Cum poți îmbunătăți vânzările pe Fiverr ca un freelancer? Eu sunt Lidia, pe acest canal vorbim despre freelancing, cum să-ți crești afacerea online cu social media și multe altele. Dacă vrei să vezi mai multe, nu uita să te abonezi. Deci care sunt lucrurile pe care trebuie să le faci constant ca să ai vânzări mai multe pe Fiverr? Primul lucru, crearea și optimizarea corectă a gig-urilor tale. Atunci când îți creezi un profil pe Fiverr, oricare ar fi tipul lui, trebuie să creezi anumite gig-uri ca oamenii să-ți poată găsi serviciile. Vorbesc mult mai multe lucruri despre asta în videourile de mai jos, deci nu uita să te uiți și la playlistul din descriere. Când îți începi profilul, recomand să creezi toate cele 7 gig-uri și să le optimizezi foarte bine. Titlul, descrierea, pachetele cu prețuri, pozele și așa mai departe și de asemenea etichetele să fie bine optimizate. Să folosești cuvinte cheie pe care oamenii chiar le caută pe Fiverr. Pasul numărul 2 este să folosești toate opțiunile pe care ei ți le oferă. Prima opțiune fiind aceea de a adăuga un video de prezentare pentru gig-ul tău. Este foarte important să îl optimizezi, să fie de calitate, să explice clientului ceea ce primește prin acel serviciu. De asemenea, dacă ai și un PDF pe care oamenii îl pot vedea, care să conțină portofoliul tău și la ce ai lucrat tu, îl poți adăuga acolo. Un alt lucru pe care îl poți adăuga sunt întrebări și răspunsuri. Pune anumite întrebări pe care crezi că ți le-ar pune oamenii și oferă-le răspunsurile pe loc, ca ei să aibă cât mai multe detalii atunci când cumpără gig-ul tău. Al treilea lucru, optimizează bine și profilul tău de Fiverr. Adaugă o poză de profil care să-ți arate fața ta, adaugă descrierea contului tău, adaugă certificatele tale, educația, adaugă skill-urile tale și de asemenea verifică-le cu testele Fiverr. Ai opțiunea de a face anumite teste, ei îți arată nota pe care ai luat-o pe profil, iar astfel oamenii văd atunci când vin la contul tău de Fiverr că acele skill-uri nu sunt puse la întâmplare și tu chiar te pricepi la acele lucruri. De asemenea, adaugă și limbile pe care le vorbești și nivelul la care le vorbești. Asta te poate ajuta să ai și clienți străini. Al patrulea lucru, răspunde foarte repede la mesaje. Instalează-ți aplicația Fiverr pe telefon, să o ai acolo mereu, activează notificările pentru a primi notificări atunci când cineva îți dă un mesaj și pentru a putea răspunde cât mai repede. Încearcă să răspunzi repede, chiar dacă mesajele nu implică o comandă activă, dar să răspunzi la orice întrebare pe care ți-o pune cineva, să le oferi cât mai multe detalii. Dacă vor vrea să cumpere, este bine pentru tine, dar dacă nu, faptul că tu ai răspuns repede la mesaje va fi afișat pe profilul tău, iar astfel următorii clienți care vor veni vor vrea să-ți dea un mesaj să lucreze cu tine, deoarece văd că răspunzi foarte repede. Încearcă să le faci oferte în mesaje, să le oferi ceva în plus, să le dai un preț mai mic pentru a-i convinge să cumpere acel gig și pentru a-ți lăsa review-uri, lucruri care îți vor crește contul. La început este într-adevăr puțin mai greu, de aceea vă recomand ca la fiecare gig să aveți opțiunea de $5, să aveți clienți, deși va fi un pic mai multă muncă, veți face review-uri și asta vă va ajuta să creșteți în căutări și să aveți mult mai mulți clienți și eventual să fiți mult mai bine plătiți. Iar al cincilea lucru, fă review-uri. Roagă-ți prietenii, familia să-ți lase un review la gig-urile tale, să-ți cumpere acel serviciu și să-ți lase un review pozitiv. Atunci când ai primit clienți, ai grijă să livrezi la timp fiecare serviciu cu câteva zile înainte chiar. Ei vor vedea promptitudinea ta și faptul că ești foarte serios în legătură cu ceea ce faci și îți vor lăsa un review pozitiv. Atunci când le livrezi, le poți scrie și un mesaj de genul abia aștept să citezi review-ul tău sau abia aștept să văd părerea ta despre colaborarea noastră într-un review, dar nu cere niciodată ca ei să-ți lase 5 stele. Pentru că acest lucru nu este regulamentar pentru Fiverr, deci ai voie să le ceri clienților review-uri, dar nu ai voie să le spui dăm 5 stele într-un review sau dacă îți lasă 4 stele să-i întrebi de ce și să le spui să-ți dea mai mult. Trebuie să știi că atunci când lucrezi pe Fiverr îți monitorizează absolut toate mesajele. Dacă folosești cuvinte care nu sunt permise, ei imediat văd acest lucru și îți pot închide contul. De asemenea, atunci când livrezi un gig sau când livrezi un serviciu clientului tău, poți lăsa o poză de portofoliu care va fi afișată celorlalți clienți care vor veni să se uite la gigul tău. Desigur, asta dacă clientul acceptă ca ea să fie afișată. Deci încearcă să lucrezi la o poză de portofoliu cât mai frumoasă, pe care dacă o vei afișa pe profilul tău, te va ajuta să generezi mai multe vânzări. Deci cam așa reușești să îți crești contul de Fiverr și să faci mai multe vânzări pe Fiverr. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like și să vă abonați pentru mai multe videouri de acest gen săptămânal. Mă puteți urmări și pe Instagram la lidiasovica.online, unde îmi puteți pune și întrebări sau puteți lăsa orice întrebare sau sugestie în comentarii. Mulțumesc mult de vizionare și ne vedem în videoclipul următor.